Episod de Bun venit la un nou episod de Minecraft Pocket Edition. Azi îl așteptăm pe Herobrine aici, în castelul nostru. Iar mi-am făcut chestiile de Diamond. Mi-e frică să nu ne omoare. Da, presiunea este mare. Da, cum zice prietenul meu Matei. Și dacă nu facem poză, nu o să-l mai întâlnim. Sau nu o să ne creadă nimeni. Da. Și trebuie să facem o poză. Trebuie să mai așteptăm și să ne uităm dacă e. David, uite-te la portal, ca că este prin portal. Dacă este prin portal. Nu, trebuie să-mi apară aici Spawn Herobrine sau ceva de genul. Ce înseamnă Spawn Herobrine? Adică că s-a teleportat Herobrine pe mapa mea. Ceva de genul ăsta. Adică ce trebuie să What? Mi s-a părut că am văzut un zombie. Sau pe Herobrine. Oh my god. Deci mi s-a părut. Du-te acolo, mi-e frică. Taci mă că el are sabie de diamond, dar nu-și pune armură. Dar... Bă, deci dacă-l omor, sunt cel mai tare. Da? I-ai omorât soția? Nu are soție. Bă, da. Bă, nu. Oh my god. What? Ce? Nimic decât un copac. Oh my god, deci mi-e frică. Și dacă iese prin portal. Îți apare acolo că s-a trezit. Oh my god, trebuie să urc înapoi sus. Da! Hai, pa! Continuăm episodul. Zi-mi mâine la ziua mea. Am dat drumul la episodul. Herobrine. Ok. Sunt două. Da. Dacă nu îl văd, o să-l vedem mâine. Dar trebuie să-l vedem neapărat pe Herobrine. Suntem o măligă. Trebuie să-l vedem, să facem o poză cu el. Bun. Deci, o să punem pauză. Am revenit. S-a făcut zi. Măcar păcat că nu l-am văzut pe Herobrine. Asta eu nu l-am văzut, dar n-am fost aici, am făcut auză de făcut duș. Bun. Nu știu dacă mai stăm și o să-l vânăm, dar până atunci chiar vreau să facem și noi. Că am zis un prieten că dacă el găsim pe Herobrine, dar nu cred că mai există. Bine, pentru voi credeți că nu există, că trebuie mult, dar pentru unii chiar zic că există și zic că există și chiar vreau să-mi dați play la acest episod dacă se poate. Adică am lucrat mult din greu să-mi fac și itemele de diamond. Adică, frate, mai întâi am fost pe măcă pe master și eu mi-am castelul pe măcă pe master. A fost greu. După m-am dat pe creative și am dat de mult ăsta. Chiar vreau dacă putem să-l găsim și noi pe Herobrine sau măcar să-l căutăm. What? Am trecut prin aia. Bun. Aici îl avem pe câinele nostru. Nu câine. Frate, am luat 7 damage. Că avea 19. Bun. Bun. Mami! Taci! Bun. Dacă auziți ceva, nu mai băgați în seamă. Băriții mei. Rulor condiționat. Ne ducem la prietenul nostru. Alex, o să-i dăm numele. Bună, Alex. Bun. Ce mai faci, Alex? Că faci bine. Ce bine. Bă, tu ai fereastră, dar norocos. Bun. Hai să coborâm. Uap!
fier. O să ne facem niște armură din fier în caz când mai avem chestii. Ducem la chest chesturile de diamond de fier. Bum. Avem chestii de diamond foarte bune. Bum. Dacă ar pune TNT mai el, era vreau mea dacă vezi casa mea. Bun. Minerează chesturile astea. Credeam că e un creeper acolo. Să mergem și noi un pic aici. Când nu o să mai avem rezerve, o să luăm din steagul. Adică nu avem, nu o să avem ce să... Că-ți distrugem nostru. O să lucrăm, o să facem până găsim diamond. Bă, da, este așa, dacă toți suntem pe mâncăpe, să-mi iau și eu niște diamond. Mult diamond. Ca dacă murim să avem diamond mult. Foarte mult. Bum, bum. Bum, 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 bum. Bum, bum. Să punem diamond. Vum, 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 vum. Să facă până iese fum. Vum, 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 vum. Să facem până iese fum. Vum, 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 vum. Să facem până iese fum. Vum, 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 vum. Să facem până iese fum. Punem chestiile de nefolositoare. Oricum o să avem nevoie de ele. Abia și dacă e să ne luptăm cu Herobrine. Oricum e ziua prietenului meu și o să-mi iau tot prietenul. Să mai mergem încă o dată în casa lui. Să vedem dacă îl întâlnim. Lavă, bă, deci nu știu cum a construit ăsta. Atâta.
Hai să urcăm sus. Mm. Mm. Vreau să-l vedem pe Herobrine. Să-i facem o poză pe tabletă. Oricum o să învingem noi. Sunt sigur de asta. What? Așa bun. Deci nu l-am văzut. Aoleu, șobolanul mătii. Am revenit, bun. Acum o să închidem episodul. Nu uitați să dați like și pa, pa.